Bună ziua! Astăzi am reluat un curs, drag sufletului meu, un curs de vindecare pe care l-am început în luna martie și l-am finalizat în luna mai, un curs cu Andreea Manolică l-am făcut și în acest curs unul din subiecte a fost partea de vindecare a fricilor, a suferințelor, în special cele implementate din copilărie, de care nu eram conștienți. Și a fost un grup foarte interesant, în care ne-am focusat, în care practic cu energia ne-am jucat și partea de recunoștință ne-a ajutat să ne ridicăm vibrația și să putem să menținem partea de pozitivitate, să lăsăm fricile deoparte, chiar dacă a venit și perioada cu pandemia, a fost foarte bine pentru sufletul nostru, să avem grijă de noi, să ne dezvoltăm și partea asta de dezvoltare a venit la fix. Acum vreau să citesc o scrisoarea secretă a lui Albert Einstein către fiica sa, Laser. Dezvăluie practic care este forța supremă din univers, singura noastră salvare. Acum am să citesc. Când am propus teoria relativității, foarte puțini oameni m-au înțeles, iar ceea ce urmează să destăinui umanității acum se va ciocni de neînțelegerea și prejudecățile din această lume. Te rog să păstrezi aceste scrisori atât timp cât este necesar, ani, decenii, până când societatea este suficient de avansată pentru a accepta ceea ce voi explica mai jos. Există o forță extrem de puternică pentru care, cel puțin până în prezent, știința nu a găsit o explicație formală. Este forța care include și guvernează totul. Este chiar în spatele oricărui fenomen care are loc în univers și încă nu a fost identificată de noi. Această forță universală este iubirea. Când cercetătorii au investigat o teorie unificată a universului, au uitat cea mai puternică forță nevăzută. Iubirea este lumină. Lumină care îi luminează pe cei ce oferă și o primesc. Iubirea este gravitație, deoarece îi face pe unii oameni să se simtă atrași de alții. Iubirea e putere, deoarece multiplică tot ce avem mai bun și oferă umanității șansa de a nu pieri în propriul egoism orb. Iubirea expune și revelează. Pentru iubire noi trăim și murim. Iubirea e Dumnezeu. Dumnezeu este iubire. Această forță explică totul și oferă sens vieții. Aceasta este variabila pe care am ignorat-o de prea mult timp. Poate pentru că ne este frică de iubire, deoarece este singura energie din univers pe care ființa umană nu a învățat să o controleze după voința sa. Pentru a evidenția iubirea, am creat o simplă substituire în cea mai frumoasă ecuație de-a mea. Dacă în loc de E egal cu mc pătrat, acceptăm că energia pentru a vindeca întreaga lume poate fi obținută din multiplicarea iubirii cu viteza luminii la pătrat, atunci ajungem la concluzia că iubirea este cea mai puternică forță
ce există, deoarece nu are nicio limită. După eșecul umanității în a utiliza, controla celelalte forțe din univers, care până la urmă s-au întors împotriva noastră, este imperios să ne hrănim pe noi înșine cu o altă formă de energie. Dacă vrem ca speciile noastre să supraviețuiască, dacă vrem să descoperim sensul vieții, dacă vrem să salvăm lumea, în fiecare ființă conștientă ce trăiește, atunci iubirea este unicul răspuns. Probabil, nu suntem încă pregătiți să creăm o bombă a iubirii, un mecanism destul de puternic pentru a distruge ura, egoismul și lăcomia care devastează planeta. Cu toate acestea, fiecare individ poartă cu sine un mic, dar puternic generator de iubire, a cărui energie așteaptă să fie eliberată. Când învățăm, o să învățăm să oferim și să primim această energie universală, dragă Lizer, vom putea afirma că iubirea învinge tot, că poate transcende totul și orice, deoarece iubirea este chintesența vieții. Regret profund că nu am fost capabil să exprim ceea ce este în inima mea, care a bătut în liniște pentru tine întreaga mea viață. Poate e prea târziu pentru scuze, dar cum timpul e relativ, simt nevoia să-ți împărtășesc că te iubesc și datorită ție am ajuns la răspunsul suprem. Tatăl tău, Albert Einstein. Aceasta este scrisoarea către fiica sa. Și mai este ceva, tot așa scris de Albert Einstein: există doar două căi de a trăi viața. Una, ca și când nimic nu e miracol, iar cealaltă ca și când totul e miracol. Vă las să meditați asupra acestui citat și vă încurajez să îmi dați un like, să comentați dacă v-a plăcut și să share-uiți. Puteți să căutați și alte informații despre acest lucru. Pe mine m-a inspirat această scrisoare și de aceea am luat decizia să o citesc și eu și să o postez pe pagina mea. O zi cât mai frumoasă vă doresc!